Astăzi am venit la Mozaschin ca să cerem o opinie sinceră despre colaborarea noastră. Bună, Luminița! Salut! Luminița, hai să începem prin a te prezenta. Eu sunt Luminița și sunt owner Mozaschin, centru de estetică corporală, epilare definitivă și estetică facială. Cum ai descrie experiența de lucru și comunicarea cu mine dincolo de rezultate? Mie mi-a plăcut colaborarea cu tine pentru că am simțit că ești o persoană cu care pot să fiu foarte naturală și autentică. Nici o secundă nu m-am simțit reținută de anumite întrebări care poate ar fi părut rușinoase din cauza limitelor mele în ceea ce privește cunoștințele în domeniul acesta. Și în același timp mi-am crescut standardele în ceea ce privește o companie bună de marketing. În ce tip de situație ai recomanda unui antreprenor să lucreze cu noi? Cred că un antreprenor, când simte că este loc de mai bine și când nu-și dă seama că este loc de mai bine, trebuie neapărat să apeleze la ei. Dacă ar fi să mă recomanzi mai departe, ce îi spune acelui antreprenor? I-aș spune că dacă își dorește să își folosească resursele personale în scopuri mult mai productive, atunci neapărat trebuie să încerce colaborarea cu Raul, pentru că va crește exponențial afacerea lui. Luminița, ce apreciezi cel mai mult la modul nostru de lucru? Voi mi-ați adus în viața mea profesională și personală ceva ce îmi lipsea de mult, și anume structura și organizarea. Prin faptul că voi mi-ați arătat ce înseamnă să lucrezi structurat și organizat, mie mi s-a îmbunătățit foarte mult viața și profesională și personală. Mulțumim de cuvintele frumoase, Luminița, și pentru noi colaborarea cu Mozaschin este o adevărată plăcere.